În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Ce va folosi omului de a-ar dobândi lumea întreagă și își va pierde sufletul? Frați creștini, aceste cuvinte pe care le-a spus Mântuitorul ar trebui să fie scrise cu litere mari, pretutindenea, pe unde aleargă și se ostenesc cu oamenii purtați de vârtejul acestei lumi. Pe la răspântiile drumurilor, prin piețe și târguri, pe pereții caselor, dar mai ales pe tăblița inimii noastre. Și să nu uităm niciodată și să stăm mereu cu privirea ațintită la această importantă chemare de a ne mântui sufletul. Fiindcă nu știu cum se face că multe lucruri care nu au nicio importanță nu se uită, dar de mântuirea sufletului uităm foarte repede. Căci zice Domnul, dacă omul va ajunge să cucerească chiar toată lumea, toate bogățiile, toată slava și înțelepciunea lumii, nu-i va folosi nimic dacă își va pierde sufletul. Mântuirea sufletului este mai de preț ca orice lucru de căpetenie și suntem datori să ne îngrijim mai înainte de toate. Dacă aruncăm o privire asupra celor ce ne înconjoară, vedem o mare nepăsare și neîngrijire vrednică de plâns pentru mântuirea noastră. Omul este cufundat cu totul în lucrurile lumii acesteia trecătoare. De la mic până la mare și-au făurit fiecare câte un Dumnezeu aparte. Religia, icoana și Dumnezeul celor mai mulți este banul și plăcerile cele lumești. Iar la mântuirea sufletului nici nu se gândesc și nici nu vor să se gândească. Pentru că prea mult s-a prins rugina aceasta rea de suflet și de trup și îl roade pe suflet până la distrugerea totală. Dar oare cum vom putea câștiga noi mântuirea sufletului nostru? Am auzit din Sfânta Evanghelie de astăzi, în câteva cuvinte tari și limpezi, pe care ni le recomandă Mântuitorul. Lepădarea de sine, luarea Sfintei Cruci și plin de credință să-L urmăm cu orice preț pe Domnul Slavei, chiar dacă ne-am pierde trupul și sufletul pentru Sfânta Sa Evanghelie, să-L urmăm și să-L mărturisim, căci așa zice Domnul Hristos în Evanghelia de astăzi, cine se va rușina de mine și de cuvintele mele în acest neam desfrânat și păcătos, și Fiul omului se va rușina de el când va veni într-o mărirea Tatălui Său cu Sfinții Îngeri. Iată deci, aici, în lumea aceasta, trebuie să purtăm crucea suferințelor, umilințele, suferințele, toate necazurile care ne vin din toate părțile. Trebuie să renunțăm la dorințele nefolositoare, la plăcerile cele vinovate, onoruri lumești, să călcăm mândria și dorințele trupului, să stăpânim mânia și să fim gata să ne lepădăm de noi, de euul nostru, oricând va fi nevoie. Mai ales când ni se va cere socoteala că de ce și pentru ce credem în Dumnezeu. Pentru ce îl mărturisim pe Dumnezeu? Cei mai mulți nu pot să înțeleagă de ce cere Dumnezeu acestea de la noi, zicând că tot Dumnezeu ne-a creat și tot El ne-a dat gusturile, instinctele și înclinările noastre. Și par a fi o nedreptate și o contrazicere,
Dar iată de ce cere Dumnezeu omului lepădarea de sine. Pentru că omul este mai presus de animale. El este mai înalt decât viețuitoarele. El este înzestrat cu suflet nemuritor, care a fost dat din Dumnezeu. Pentru că este făptură inteligentă și rațională. Animalul nu are decât viața simțurilor. Pentru el o viață superioară nu există. Numai omul posedă o îndoită viață, fiind duh, suflet și trup. Are viață trupească și sufletească. Și omul în această lume trebuie să se desăvârșească și să-și dezvolte în bună înțelegere și armonie toate facultățile de ajutorare a vieții sufletești și trupești. Renunțarea la cerințele cele care sunt contra legii lui Dumnezeu este obligatorie, este o obligațiune, pentru că astfel omul nu se poate desăvârși, nu se poate dezvolta sufletul lui ca să se mântuiască. Iată de ce ne cere Domnul lepădarea de sine. Însuși Domnul a trebuit să facă drumul acesta pe pământ cu trupul, luând crucea de prima dată de când a venit în lume. Priviți pe acest Dumnezeu om, model al nostru, priviți-L în ieslea din Betleem, care din iubirea pentru noi a ales ca palat o peșteră, ca leagăn o iesle, iar ca cetățeni ai palatului niște animale fără rațiune. Priviți-L cum străbate orașele și satele din Iudeea, desculți și cu capul descoperit, răspândind pretutindeni binefaceri și primind în schimb hulele oamenilor nerecunoscători și cele mai grele insulte. Îl vedem silit să sufere calomnia, prigoanele și chiar să fugă din fața numeroșilor vrăjmași care căutau să-l prindă și să-l omoare. Dar priviți-l mai cu seamă în tristul său sfârșit. Reamintiți-vă chinul patimilor sale. Să facem o călătorie și să descoperim inimilor noastre drumul cel dureros din grădina Ghețimani, unde s-a rugat cu lacrimi de sânge și până la Golgota cu crucea în spate. Să ne amintim cum s-a lepădat de el unul din ucenicii săi, iar altul a vândut, cum este batjocorit și supus la cele mai barbare chinuri, cum își varsă și cea din urmă picătură de sânge pentru mântuirea noastră. El, regele regilor și împăratul împăraților, creatorul cerului și al pământului, a purtat o coroană de mărăcini pe cap. De dragul nostru, ca să ne răscumpere, atât de mult ne-a iubit. Toți împărații pământului s-au fălit și au purtat coroane care mai de care mai frumoase și mai împodobite. Au locuit în cele mai mărețe palate pe pământ. Dar el, iată ce a ales. Și mai presus de toate, a ales și crucea. Crucea care era atunci un obiect de blestem și de ocară, pe care erau spânzurați tâlharii și toți făcătorii de rele. Pe aceasta a luat-o pe umerii săi împăratul nostru Iisus și a pornit la drum spre Golgota, ca prin suferința sa să plătească păcatele omenirii. Iată deci, pe aceasta ne-o recomandă și nouă, prin suferință la fericire, la împărăția cerurilor. Toți ucenicii lui Iisus, toți martirii, cuvioșii, puznicii, toți sfinții au luat crucea,
s-au împotrivit tuturor plăcerilor criminale și prin chinurile cele groaznice de tot felul au sfârșit drumul vieții acesteia trecătoare. Și așa toți sfinții, chiar din rândul cel mai de jos al societății, cum erau sclavii, au avut cea mai înaltă înțelepciune și aceștia, prin faptul că au avut grija aceea de căpetenie, grija de a-și mântui sufletul. Ei au pus la inimă aceste cuvinte ale Domnului Hristos. Ce folosește omului de va câștiga lumea întreagă și își va pierde sufletul? Și adevărat, fraților creștini, bogății și onoruri, plăceri și împlinirea poftelor, toate bunătățile pământești, să presupunem că un om le-a avut pe toate în tot timpul vieții de 50, 60 sau 100 de ani, fără să fie tulburat de ceva. Dar când a venit moartea, i-a apucat trupul, l-a aruncat în mormânt, iar sufletul în ghearele satanei. Atunci să ne întrebăm, acest om, cum își va răscumpăra sufletul? Ce va putea să dea el în schimb pentru sufletul său lui Dumnezeu? Ce are omul pe pământ să-i dea lui Dumnezeu? Cum îl va putea răpi din mâinile vrăjmașului său? Avea o singură comoară cu care se putea răscumpăra: sângele Domnului Hristos, jertfa Sfintei Leturghii, libertatea lui și toate comorile din Sfânta Biserică. Dar toate le-a respins, le-a disprețuit, le-a călcat în picioare, a râs ca un nebun fără de minte și iată-l acum în fundul iadului, în întuneric cu cel din afară, în plângerea și scrâșnirea dinților. Pierdere mare pentru totdeauna. Dacă și-a pierdut sufletul, a pierdut tot. Nu mai are ce pierde. Când cei din tâi europeni au ajuns în pământurile Africii și ale Americii, au făcut mari afaceri cu locuitorii ținuturilor acelor continente. Cu lucruri de nimic au pus mâna pe comori imense, cu oglinzi mici și mari, cu mărgele ieftine, cu cercei de sticlă, au cumpărat europenii aur, argint, pietre scumpe, fildeș și alte. Cum de-au cumpărat ei așa de ieftin? Iată cum, sălbatici aceia nu știau prețul cel mare al comorilor lor. Așa cum nu știu creștinii noștri prețul cel mare al sufletului lor. Cât de mare este sufletul, cât de scump înaintea lui Dumnezeu. Parcă ne vine și nouă să zâmbim și să-i compătimim pentru naivitatea lor și pentru ușurința cu care au fost înșelați. Însă mult mai vrednici de compătimi suntem noi creștinii care nu știm prețul cel mare, adică cât valorează un suflet înaintea lui Dumnezeu. Iată că Mântuitorul ne-a făcut cunoscut astăzi ce mare și scumpă comoară înaintea lui este sufletul omului. Căci doar pentru acest suflet Fiul lui Dumnezeu s-a pogorât la noi, s-a zmerit, a pătimit, a primit să moară, numai să-l mântuiască, să-l scoată de la osânda cea de veci, să-l răscumpe. Dar noi ce facem cu acest tezaur prețios? Îl vindem și îl schimbăm pentru nimicurile și amăgirile lumii acesteia. Îl vindem pentru o plăcere de o clipă. Îl schimbăm pentru strălucirea averii,
Îl dăm pentru deșarta gloria unei măriri trecătoare. Îl dăm pe mărgele de sticlă, pe stâmburi înflorate, pe celofibră și pe toate plăcerile de o clipă care înșeală ochiul, mintea, auzul și inima. Și ne întrebăm, oare nu suntem noi mai vrednici de plâns decât sălbatici aceia din Africa? O, câți oameni deștepți n-au pierit în câteva secunde! Câți oameni bogați, plini de bani, de haine și bijuterii și alte multe bogății pământești, într-o clipă i-au înghițit apele prin inundații, într-o secundă i-au acoperit moluzul și s-au surpat peste ei pereții blocurilor la cutremure. Și toți acești învățați, toți acești bogați, care zeci de ani s-au dezmerdat și au trăit făcându-și toate plăcerile și poftele pământești, într-o clipă le-au pierdut pe toate și sufletul. Într-o clipă au sosit în fundul iadului, trupurile strivite sub dărâmături, iar sufletele în ghearele spurcaților demoni. Oare câți dintre ei o fi aflat spovediți și împărtășiți? Nu cred că a existat vreunul doi la mie cu aceste pregătiri. Și mai degrabă i-a găsit în petreceri, dănțuind, în desfrânări și în fel de fel de păcate mari și grele ca în Sodoma și Gomora. Când au ridicat moluzul de peste ei, așa i-au găsit sărmani. O, ce viclean și meșter este diavolul, frați creștini! Cât este el de iscusit și învățat, că pe toți învățații cât învață ei de mult, îi înșală, îi minte, îi amână ca să-i prindă moartea în ghearele lui. Ce le-au folosit învățătura, facultățile, banii, bijuteriile și tot ce au strâns, dacă și-au pierdut sufletul? Că cu adevărat sunt pierduți toți aceștia care i-au aflat moartea în aceste urgii, în aceste păcate, fără spovedanie, post și rugăciune și împărtășanie. Fiindcă majoritatea oamenilor îi află fără pregătire sufletească și trupească. Și când ne gândim cât de scump a trebuit să plătească Dumnezeu pentru răscumpărarea noastră din ghearele diavolului, căci a dat pe singurul său fiu, a dat tot ce a avut mai scump în cer și pe pământ, unicul său fiu. Nu a dat arhanghel sau înger, cheruvim sau serafim. Iată cât de mult ne-a iubit Dumnezeu. De aceea fiul lui se numește Mântuitorul și Izbăvitorul nostru. Mi-amintesc de o istorioară care într-o mică măsură ar putea să ne facă să înțelegem jertfa cea mare a Fiului lui Dumnezeu. Într-un sat sărman trăia o mamă văduvă și avea un singur fiu. Acesta a căzut în păcatul furtului, căci într-o zi a furat niște păsări și în vremea aceea furtul era aspru condamnat cu mulți ani de închisoare. Fiind prins și condamnat la închisoare, mama avea dreptul să plătească o sumă de bani ca să fie eliberat. Biata bătrână, neavând cu ce plăti, muncea din zi până în noapte la diferite munci grele ca să câștige banii să-și poată libera feciorul de la închisoare. Ce nu face o mamă pentru copilul ei? Plângea și cu lacrimi și roaie pe obraz, muncea pe la toți străinii ca să câștige bani. După ce a plătit băiatul, a scăpat de la închisoare. Când a venit acasă și a văzut pe mama lui cu lacrimi în ochi, i-a sărutat mâinile mamei.
când privește bine la mâinile mamei, le vede jupuite cu bătături și zgârieturi, căci amândouă mâinile erau pline de răni sângerânde. Băiatul se îngrozi și cu lacrimi o întrebă: ce e cu mâinile tale, scumpa mea mamă, de sunt așa de rănite? Iar mama răspunse: mâinile acestea, băiatul mamei, au muncit din zi până în noapte să strângă bănișorii pe care i-am plătit ca să fii salvat tu de la închisoare. Atunci băiatul cu multă căință a căzut în genunchi și cu lacrimi și roaie pe obraz plângea, iar cu mâinile lui mângâia mâinile mamei rănite pentru nebunia și păcatul lui și zicea: o, scumpa mea mamă, de acum nu voi mai greși și voi fi un copil ascultător și recunoscător până la moarte. Aceste mâini rănite și sângerânde de la piroane sunt și mâinile scumpului nostru Mântuitor, Iisus Hristos, care au fost răpunse pentru păcatele noastre, pentru nebunia noastră, pentru ca să ne salveze de la închisoare, căci eram condamnați pe veci în temnițile iadului. Să facem și noi ca copilul acestei mame, să îngenuchem în fața crucii lui Iisus și cu lacrimi să-L rugăm să ne ierte păcatele noastre, căci El, Iisus cel răstignit, și astăzi stă pe cruce, pe lemnul crucii, și ne cheamă la El cu brațele deschise. El ne zice: iată eu ce am făcut pentru voi. Voi ce faceți pentru mine? Căci dacă Domnul Hristos a făcut totul pentru mântuirea noastră, nu înseamnă că noi nu mai avem nimic de făcut. Și ceea ce avem noi de făcut este să-L urmăm, să mergem și noi pe urmele Lui, să-I ascultăm chemarea, căci nu ne obligă, ci ne spune foarte frumos zicând: dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Lepădarea de sine și luarea crucii sunt armele cele mai puternice pe care trebuie să le aibă orice creștin adevărat. În lumea aceasta avem de luptat în fiecare zi și în fiecare clipă cu duhurile întunericului, care se războiesc cu noi pe toate căile să ne facă robi ai păcatului și ai iadului. Și fără cruce, fără lepădare de sine, nu putem lupta, nu putem să ne mântuim. Acestea sunt secretele mântuirii noastre. Acesta este drumul care duce la ceruri, la rai, la fericire. Drumul crucii, suferințelor. De aceea și Dumnezeu, pentru că noi nu vrem să venim la El pe calea aceasta, ne trimite El cruci, câte o cruce la fiecare, cruce de suferință. Căci nu se poate ispăși păcatele fără pocăință, fără suferință. Ceea ce a făcut omul cu plăcere, trebuie să ispășească prin durere. De aceea Dumnezeu trimite unor oameni boli grele, nevindecabile, ciroza, boala nervilor și cancerul. Peste alții pune Dumnezeu crucea pagubelor, le mor vitele, le ar casele, pierd banii, le sparg hoții casele, le fură lucrurile și banii, iar peste alții pune Dumnezeu crucea suferinții, căci le mor copiii. Și tocmai acelora care are câte unul, doi, tocmai lor le mor. Și oamenii nu cunosc judecățile lui Dumnezeu. Se supără și insultă pe Dumnezeu când le trimite câte o astfel de cruce grea. Dar de multe ori Dumnezeu face
ca printr-o suferință mai mică să fie scăpați chiar în lumea aceasta de suferințe mai mari și mai grele, iar dincolo de chinurile iadului. Așa era într-un sat o mamă care își plângea zi și noapte cei doi copii pe care îi murise pe neașteptate. În deznădejdea ei se revolta contra lui Dumnezeu și zicea: de ce, Dumnezeule, dacă ești bun și existi cu adevărat, de ce mi-ai luat copiii? De ce m-ai lăsat așa nenorocită să sufăr atât de mult? Dar într-o noapte Dumnezeu îi trimite un vis grozav. Se făcea că într-un oraș se vestise că vor fi spânzurați doi ucigași fioroși. O lume întreagă se adunase la această priveliște. În mulțimea aceea era și ea, mama aceasta. Toți aștepta cu răsuflarea oprită să vadă pe cei osândiți. Iată-i strigară lumea. Când se uită și această mamă scoase un strigăt grozav. Cei doi osândiți erau copiii ei, care de acum crescuseră mari. O voce se auzi venind dinspre mulțimea aceea și adresându-se către ea: femeie, să nu te mai cerți cu cerul și cu Dumnezeu, cu judecățile lui. Și nu-ți mai blestema zilele, căci copiii tăi, dacă trăiau la etatea aceasta, te spânzura pe tine și pe soțul tău. Și așa s-ar fi pierdut și sufletele lor în iad. Sub spaima acestui vis, mama se trezi din somn și a mulțumit lui Dumnezeu pentru judecățile lui cele drepte. Câte mame nu auzim și astăzi care plâng cu lacrimi amare din cauza copiilor? Și câte nu zic că mai bine le-ar fi murit de când erau mici copiilor decât să le facă asemenea supărări pe care le fac acum lor? Crucea este de două feluri, așa cum a fost și a Mântuitorului, spirituală și materială. Așa după cum este și ființa omului din trup și suflet, crucea este văzută și nevăzută. Văzută este mai mult simbolică, amintește și vorbește minții ca să fie trează în tot momentul la orice suferință care va veni din partea vrăjmașilor văzuți și nevăzuți. De aceea crucea trebuie să o purtăm cu credință și sfințenie și să o facem dreaptă pe fețele noastre. Căci cu acest semn care ni s-a dat nouă de Împăratul nostru Hristos, peceptuim orice rugăciune, orice cuvântare și orice lucru bun. Îl peceptuim cu semnul Sfintei Cruci. Noi prin semnul acesta ne deosebim că suntem ai lui Hristos. Și mai ales tot prin semnul crucii mărturisim pe Dumnezeul nostru, închinat în Sfânta Treime, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Semnul Sfintei Cruci se află însemnat în Sfânta Scriptură, de la începutul ei și până la sfârșit, în multe locuri. Nimeni să nu se înșele, să se lepede de Sfânta Cruce, căci aceia să știe că s-au lepădat însuși de Dumnezeu. Sectanții au câteva contraziceri care nu sunt întemeiate, ci numai scoase din capul lor, ca să încurce pe cei neștiutori, pe cei îngânfați și căzuți în neascultare de biserică și de preoțime. Numai pe aceștia îi înșeală, cei care s-au lepădat de biserică de mult și nu cunosc tainele adevărului. Toți împărații pământului au avut și au steagul lor ca semn al împărăției lor.
Așa și împăratul creștinilor, Iisus Hristos, a dat ostașilor lui ca semn că sunt ai lui, semnul Sfintei Cruci, steagul acesta. De aceea spune la Apocalipsă, la sfârșitul Bibliei, că la sfârșit, când va veni Anticrist, va perceptui și acest Anticrist pe ai lui cu un semn, cu un număr 666, ceea ce înseamnă lepădarea de Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Și spurcatul acesta pune numărul pe fruntea omului lepădat și pe mâna dreaptă, unde a fost crucea, să nu poată să mai închine, să nu poate să mai facă semnul Sfintei Cruci, ca să mai creadă în Iisus Hristos, în Sfânta Treime, și să primească lepădarea. Deci să fugiți de rătăcire, frați creștini, că noi nu ne apucăm acum să facem o lege nouă. Acești rătăcii sunt ieșiți acum de câțiva ani. Noi avem legea creștinească, biserica care de 2000 de ani dăinuiește de la moșii și strămoșii noștri care s-au închinat cu semnul crucii și l-au iubit. Iar țara noastră este plină de cruci pictate cu Domnul răstignit pe la răspântiile drumurilor și lângă fântânile cu apă răcoritoare, ca creștinul când bea apă din fântână să înalțe rugăciune și să-i mulțumească Stăpânului cel răstignit pe cruce. Nu mai vorbim de cimitirile creștine ortodoxe, care sunt pline de cruci pe la morminte, iar pe ele scris cuvinte folositoare cu mult tâlc. Sectanții atât de orbi sunt, că ei spun că Domnul Hristos a avut numai crucea suferinții. Dar oare n-a avut și pe cea materială? N-a dus-o el în spate pe vârful Golgotei? El a văzut-o mai dinainte de patima sa crucea. Căci aceste cuvinte din Evanghelia de astăzi le-a vorbit mai înainte puțin de patima sa. El îndemna ucenicii și pe toți cei ce vor vrea să se mântuiască să-i urmeze lui, să ia crucea și să-i urmeze lui. Să-l iubim și noi pe Mântuitorul, căci nimeni nu s-a jertfit pentru noi decât El. S-au mai numit și alții fiii lui Dumnezeu și ai zeilor, cum a fost Buddha, Mahomet și alții, dar nici unul nu s-a răstignit pentru noi, pentru omenire, ca să o salveze. Numai El a fost Fiul lui Dumnezeu. Aceștia au trăit în palate și chiar în păcate, în diferite pofte și ambiții omenești. Apoi cu forța sileau pe oameni să creadă în religia lor. Domnul Hristos, ați auzit ce frumos a zis: dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze. Vedem că nu este alt drum de urmat decât pe calea crucii, prin lepădarea de orice lucru ce ne duce la păcat. Și de se va cere vreodată chiar și de trupul acesta să ne lepădăm și să-l dăm la moarte mai bine decât să trădăm credința și să ne lepădăm de Dumnezeu. Mai bine să ne lepădăm de trupul acesta prin care vine cele mai multe ispite, căci de el tot ne vom lepăda odată, când va veni moartea și le vom lăsa pe toate. Și ne vom duce să ne luăm plata pentru cele ce am făcut cu el pe pământ. Mulți creștini se bat cu pumnul în piept zicând că ei sunt foarte credincioși, dar nu înțeleg că credința fără fapte este moartă, ca trupul fără suflet.
Și ei se văd așa de credincioși, părându-se lor că fac foarte mult când se duc și ei de 2-3 ori pe an la biserică sau dau o mică milostenie de 2-3 lei la un sărac sau aruncă o cruce din fugă mai mult în bătaie de joc că n-o fac dreaptă pe fețele lor. Mulți bărbați care prigonesc soțiile zicând ei că prea mult fac pentru biserică sau că prea se roagă mult, prea postesc și alte multe. Dacă Dumnezeu a făcut atât de mult pentru noi, atât de mult ne-a iubit, că a dat pe singurul Său Fiu, oare nu se cade ca și noi să-L iubim, frați creștini, mai mult ca orice din lumea aceasta? Unii înțeleg să-L iubească pe Dumnezeu, dar până la un anumit punct. Ce-am putea noi să avem și să-I dăm lui Dumnezeu? Sau mai bine zis, ce nu are Dumnezeu? Ce nu are Dumnezeu și ar cere de la noi, s-ar ruga de noi să-I dăm, că nu are El? Ca să arătăm cât de mult îl iubim. Nu sunt oare ale lui Dumnezeu toate de pe pământ? N-a făcut El cerul și pământul, marea și izvoarele și pe noi, pe toți? Un singur lucru ar dori Dumnezeu să vadă de la noi, că-L iubim mai mult ca orice, prin ascultarea de poruncile sale. Și că noi oamenii ne iubim unii pe alții, nu ne urâm. Un singur lucru cere de la noi, sufletul curat, spălat, sfințit și luminat, ca să poată locui în grădina fericirii a raiului. El nu are nevoie de noi și de laudele noastre. El are cerul plin cu sfinți și îngeri care neîncetat îl laudă și îl slăvesc. Noi avem nevoie de El. Noi trebuie să facem lucrul acesta, să arătăm și noi dragostea. Și nu este mult chiar dacă ne-am dat viața pentru El, pentru că mai întâi El și-a dat-o pentru noi. El și-a dat-o. Și cine? Împăratul slavei pentru robi, pentru sclavii păcatului. Și ce sclavi și ce păcate grozave! Și El totuși a voit să-și dea viața ca să ne răscumpere de mila noastră. Și o, ce uituci suntem, cum mai uităm și cum nu vedem dragostea Lui de Tată Ceresc, sufletul, această comoară dumnezeiască, care se află în lutul acesta pusă, în trupul acesta trecător, care într-o zi va fi băgat în pământ și mâncat de viermi. Sufletul acesta îl cere de la noi. De aceea trebuie să nu pierdem timpul, să nu uităm de El, mai presus de orice să-L îngrijim, ca să fim gata pentru ziua când îl va cere Tatăl să se întoarcă acolo de unde a fost dat, fiindcă singur sufletul a fost dat ca scânteie din El, omului. De aceea este comoară, de aceea e mai scump și mai de preț ca orice de pe fața pământului. Tot aurul, toate bogățiile, tot ce există în cer și pe pământ, nu valorează cât sufletul omului. Și o, frați creștini, cât suntem de uituci și tocmai de acesta uităm. Tocmai de acest suflet uităm. De ce nu uită omul să-l pune țigara în gură, să nu o mai pună? De ce nu uită să nu mai fumeze? De ce nu uită
când îi face un necaz, o supărare cineva, nu mai uită niciodată, zice, nici la moarte nu-mi trebuie să nu-mi vină în casa mea. Nu uită necazul. De ce nu uită omul atâtea păcate și atâtea răutăți și de suflet uită? Să-l îngrijească, să-l curățească, să-l aducă aici în baia aceasta curățitoare care e Sfânta Biserică, să spovedească, să împărtășească. Să ne trezim, că e timpul să ne trezim. Dacă ne-om trezi în iad, zadarnic vom striga, zadarnic vom mai plânge acolo și vom mai cere iertare, căci nimeni nu ne va mai auzi. Dumnezeu nu vrea lucrul acesta, dar nici cu forța nu vrea să ne bage în rai. Să vrem și noi. Dacă noi nu vrem să-L iubim, nu înțelegem cât a făcut El pentru noi, prea suntem nesimțitori la dragostea Lui. Și înseamnă că nu merităm fericirea raiului. Nu merităm de această mare fericire care vrea să ne-o dea Dumnezeu. Și acelora le va spune, duceți-vă cu diavolul, că pe el l-ați iubit. Ați avut crucea la gât, dar cu diavolul în gât, pe limbă. Pe mine m-ați înjurat și pe diavolul l-ați bucurat. Lui ați dat toate lucrurile mele și sufletul vostru l-ați dat lui. Și pe mine m-ați înjurat. Cerul meu, sfințeniile mele, grijania, paștele, crucea, icoanele. Iată, pe bună dreptate va putea să zică Dumnezeu atunci, duceți-vă blestemaților, voi toți care n-ați voit să mă ascultați, să mă iubiți și să veniți la mine pentru binele vostru, duceți-vă spurcaților cu gura, cu sufletul și cu trupul în muncile iadului, care a fost gătite pentru diavolul, nu pentru voi, dar pentru că voi l-ați ascultat pe el, duceți-vă cu el. Ferește-ne, Doamne, Stăpânul nostru, și ajută-ne ca să te înțelegem și să te ascultăm. Pune tu aici pe noi câte cruci vei vrea, să suferim aici, să răbdăm orice ne vei da tu, foame și sete, prigoană și închisoare, bătăi și boli, orice suferință. Dă-ne tu și răbdare să le ducem ca să fim ai tăi, să ne trezim și să urmăm căile tale. Doamne, arma asupra diavolului, crucea ta o ai dat nouă. Amin.